Încet, încet. Mulțumesc, moșu! Ușor, tata, ușor. Ia uite câți roboți sunt pe spate. Ia mă, tata, câți roboți. Unul galben, unul alb, Ai mai mulți colegi. unul, nu știu ce, unul portocaliu și un... cred că roșu. Sunt mai mulți? Da, Și ăsta e special. Dar trebuie cu top roșu trebuia, dar e cu verde. Din asta. De ce o ține? Pune acolo în pat. Și ia uite-te, tati, instrucțiunile aici Păi ai și acolo. și una aici. Ia uite-o ce lungă e. Dar e deja construită. Ia de unde sunt picioarele. Ești În cap. bucuros, mă, că a venit moșul ăsta la tine. Mhm. Îți place de el, nu? Mhm. La anul ești cu minte să mai vină? Mhm. Și cum îi zici? Mulțumesc. Așa, mă, tata. Să învețe să vorbească, să zică poezii. E, da. Mai bine și an.